detectivului în secolul 21 este unul pentru care trebuie să ne pregătim, dar mai ales noua generație, cea născută în anii 90, deja trebuie să facă saltul. Cred că un nivel de performanță, într-un fel, este și acest centru de excelență pe care noi l-am inițiat în România și aceste sesiuni de comunicări pe care le avem aici, această deschidere spre lume, pentru că invitații noștri vin și aduc o parte din practica lor și ne provoacă, bineînțeles, să ne pregătim. Suntem aici pentru PI International Summer School, pe scurt, Școala Internațională de Vară a Investigatorilor Privați, care este la 16-a ediție. Asta înseamnă că timp de 16 ani în România a avut loc acest eveniment și noi sperăm ca această frumoasă tradiție să continue. Vin aici detectivi din întreaga lume și au loc comunicări științifice în domeniul investigației private. Obișnuim să spunem deja că este un must-have. Dacă nu ai fost la o sesiune sau dacă ți-au lipsit cumva prezentări de-a lungul anilor, înseamnă că nu ai absolvit cea mai înaltă școală de detectivistică care se organizează în România. Urmează un moment deosebit, ceremonia de acordare a diplomelor de absolvire a acestui training al Centrului de Excelență în investigații, PI International Summer School, și vom acorda diplomele de absolvire ale studenților de la Colegiul de Detectivi al Universității Spiru Haret, care își desfășoară cursurile sub auspiciile programei Asociației Naționale a Detectivilor din România. Pentru mine înseamnă o foarte bună alegere și o onoare efectiv că acest colegiu a fost încredințat Universității Spiru Haret. Acolo am găsit deschiderea și profesionalismul necesar pentru a ne adresa unui asemenea domeniu special. Prin urmare, programa, care sigur aparține Asociației Naționale a Detectivilor din România, a fost efectiv înnobilată cu cadrele didactice, cu profesorii din cadrul Universității Spiru Haret și speranța mea este că și facultatea de detectivi particulari va funcționa în scurtă vreme tot în cadrul Universității Spiru Haret. Vreau să vă informez că prin modul cum au prezentat probele scrise, orale, s-au ridicat la nivelul pretențiilor colectivului de profesori și la pretențiile viitoarei profesii de detectivi. Și aș vrea să le înmânăm diploma de absolvire. Colegiul ăsta datorită performanței care s-au ajuns în secolul ăsta și pentru noi cunoștințe. Deci a fost chiar provocarea, a fost pentru mine foarte, foarte important. Asta îl îmbină pe toate. Deci ca să fii detectiv particular trebuie să pui suflet,
să ai cunoștințe de bază, să fii loial, că altfel și în litera legii, că altfel dacă am călcat un pic, noi așa suntem, undeva la mijloc. Deci, granița asta nu desparte. În rest, ce să vă zic, doresc la viitorii colegi ai noștri tot ce-i bine și să gândească că au mult de învățat. La performanță nu se ajunge până nu lucrezi. Lucrezi mult, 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 mult și atunci ai rezultate. Dacă nu pui suflet și nu lucrezi, niciodată nu o să-ți iasă. Agenția de investigații detectivistice ne este necesară pentru că ea va intra acolo unde noi nu trebuie să fim văzuți. Vă mulțumesc foarte mult! Și în imnul studenților să aplaudăm, absolvenților, studenților, al nostru, să aplaudăm sosirea tortului. Vivat membra quelibe, semper sincti flore, semper sincti flore. Let us now in youth rejoice, none can justly blame us, for when golden youth has... Veniți cu încredere către noi, suntem aici, spre deosebire de noi, cei din România, care aveam în spate doar un vis, voi aveți în spate deja 25 de ani de experiență și deja 100 de ani de experiență internațională pe care noi am deschis-o către voi. Nu sunteți singuri, veți performa alături de noi.